Asta bagă de video. Haide mă, lasă dracu să te ia de video, zi! Mândră e viață lună, la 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 la, să e mândra mea, la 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 la, să fie inima mea, la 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 la, când e masă mândra mea, la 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 la. Dansează, mă! Ca să dau pe manele. Asta e popular. Aduci panii ca tine, da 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 da. Și m-a dat și dau femeile ca puștancele. Și mi-a plăcut, dar nu să dau banii, te dau fără număr. L-am lăsat e unul și m-a tratat mașina. Odată când m-a plimbat cu Mercedes, stau pe drum sau la soțele. Am prins dușmanii tica mine mea și n-am să dau sărută mâinile ca mine. Împreună din partea mea se numește Guță, împreună când din partea mea leu. Împreună din partea mea talentul Pușiu. M-am uitat și m-am privit, da, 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 da. Și am scătat de iubirea sa, da, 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 da. M-a chemat și la biroul meu sara, da, da. Dansează, mă, ce faci? Mă trăiesc ca mine și mă Păi mai dă de încos, te pușca văd aici bine. la cameră. Malelelelelele, malelelelelele. Bă, pizela. Colegii m-am găsit la taraful Imanelului, asta toate revin până de sărbătorile astea. Ricu, reguița ta, Babe Minune de la Constanța și cu turneu Puștiu, cu șeful Dan Bursuc, iar cu talentul Puștiu Minune, acordeonistul, arățioată, facem realizerea toate melodiile astea, care și cea mai nouă pe piață. Ne ascultăm, ne vedem la televizor. Dată, tată, numărul de telefon 079349359212. Pensați la ținerea de CD-urilor, casetele audio. Vino la taraf manele. Am chichititida, am chichititida, e toată vanite, manie ca viața mea. E tare vagabond, e tare vagabond. Hai mă, că tu faci. Păi și pe unde ai ieșit? Hai că e zi. Hai zi. Când era mama gravidă, ia uite doctorul, ia. Pardon, pardon.